Mă bucur să te văd! Tu vezi aproape orice, Ono. De asta vreau să vorbim. Bește! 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 Bună tuturor! Cine vrea pe tobogan? Oh, da! Eu! Haide, bește! Hoa! Pe tobogan, vin acum! Tuede kiboko! Da! Da! Cel mai puternic? Cel mai puternic. Și cel mai ud. Ah. Oh, no! Bully, stai! Calm vrea să vorbească! Nu acum, Bunga, trebuie să fug. Cum? De ce? De asta. Văd că Fuli e puțin ocupată. Chiar și eu văd asta, Ono, dar am o idee. Uezi! Nu mă prind! Fuli, pe aici! Fuli, stai! Bește, acum! Foarte bine, Bește! Clar! Mulțumesc! Cât despre voi, băieți, îmi pare tare rău. Nu am vrut să fiu rea când am spus că arătați ciudat când vă scărpinați pe cap. Scuze acceptate. Bună, prieteni! Mulțumesc că ați venit! Am vrut să vorbim pentru că eu am nevoie de ajutor. Care e problema, Kion? Noi cinci suntem în regatul luminii cei mai feroce, curajoși, puternici, rapizi și ageri dintre toți. De asta vreau să vă alăturați cu toții noi gărzi feline. Împreună vom proteja regatul luminii și vom apăra cercul vieții. Hei, prinde-mă de coadă și strigă-mă suricată. Hei, unchiul meu e suricată. Fără supărare, Bunga. Stai, tu nu ești cumva bursuc? O gardă felină, e clar. Mereu lei conduc regatul luminii. Presupun că Simba te-a pus să conduci echipa asta, Kion? Să fii sigură că da! Fuli, garda are nevoie de tine! Ești înnegat cea mai rapidă! Ai dreptate! Și tu ești cumva cel mai feroce? Păi e leu totuși! Și lei sunt feroce! Asta știe toată lumea, de fapt! Arată-le răgetul, Kion! Răgetul! Despre ce vorbește Bunga, răgetul? Crezi că ești special doar pentru că poți să ragi? Așteaptă să auzi! Haide, Kion, arată-le răgetul! Deci, care e treaba cu răgetul? Oh, clar trebuie să ne arăți acum, Kion. Să vezi și să crezi, deși la răget trebuie mai mult să asculți. Bine, fie, o să vă arăt răgetul. Doar, stați în spate, nu vreau să fie rănit cineva. Scuză-mă. Ai grijă! Pământin! Gata? Bine, ăsta e răgetul. În numele regatului? A fost diferit. Kion, asta numești tu răget? Nu a sunat ca un răget. Nu a fost răgetul, a fost un minunat. L-am găsit înălțimea ta, Kion e acolo. Vezi, tata, ce ți-am spus? Mersi, Chiara, tu și Tifu mergeți să urmăriți gazelele. Trebuie să discut cu Kion, singur. Da, tată. Mulțumesc, prințesă. Tată, mă bucur să te văd. Nu știu de ce, dar când am încercat... Kion, chiar am spune că l-ai rugat pe Bunga să fie în garda felină. Bună! E adevărat? Păi, da, tocmai vorbeam cu prietenii mei despre asta. Prieteni? Kion, te-am rugat să aduni noua gardă felină. În schimb, tu te joci cu prietenii tăi. Nu mă joc, tată! Prietenii mei sunt noua gardă felină. Fuli e cea mai rapidă. Pește!